Salutare tuturor și bine m-am găsit la un nou episod pe acest canal. Astăzi reacționăm din nou la Sirenele, episodul 7. Așa, hai să începem. Da, filmam cu căști, dar nu mai. Și am zis, da, salutare tuturor și bine m-am găsit la un nou episod. Nu uitați de un like și de un subscribe. Nu vă uitați la toate videoclipurile mele. Sirenele, episodul 7, a patra sirenă. Începem cu... Fechilor, medalionele chiar aici. Cu a patra sirenă. Repede. Nu sunt aici. Hai să căutăm ghiozane, trebuie să le găsim. Unde ar fi dispărut? Vă spun și un episod de încearcă să mă râs și... N-am prerâs, dar am râs, da, și mai mult. Vă sună cunoscut? Da, este cea de-a patra sirenă. Cea care iubea să citească despre sirene când era mică cu mama ei. Dar au trecut 10 ani și s-a cam schimbat treaba. Kira, hai la masă. Hai, god, că pot... Eu nu știu, deja are fără... Poate să o obsedă. Cum de oameni? Nu, că Aștept autobuzul să mă duc acasă. Dacă vrei, te duc eu cu mașina. Nu am mașină. și de ce m-ai zis dacă nu? Te duc eu cu mașina. Gândul. Care au încercat? Nu am mașină. Tu ce faci Ei, pe aici? prostusule, tu ai mașină. Iar ne-ai urmărit? Lasă pe Elena în pace, este fată mare. Deci pe ce ne-am urmărit că ești numai tu? Am dat cu tine din greșeală. Uite, vine autobuzul. Bine, Selena, te pup. Pa. Ce? Tocmai a spus că mă pupă? Nu pot să cred. Schimbă ceva oare dacă aprind lumina? Mi-ai văzut medalionul? Nu mai găsesc medalionul. Mama, știi pe unde mi este medalionul? La pierdut? Se omit. Probabil este într-un ghiozdan sau ceva. Da. E întreabă și tot el răspunde. Ai văzut medalionul? Poate e în ghiozdan, nu? Niciodată așa. Ce este cu Asta tine? e. Nu am nimic, doar găsește Uite, am întrebat pe tine. Ah, da. Ok, am înțeles. Am medalioane. Bun, ți-ai îndeplinit misiunea. Acum, țineți-vă de cuvânt și lăsați-mă în pace. Nu vreau să mai aud de voi. Și fie ce le vom avea, nu vei mai auzi de noi. Medalionul meu îl păstrez. După cum am promis, vei rămâi singura sirenă existentă. Dați-mi drumul. Da, nu mă întreba și când, da, când. Ajutor. Nu ești în stare de nimic. Și pentru asta trebuia să mă legați? Am dat toată Stai silința. să ghicesc. Nu suficient. După un Dați-mi drumul. minut, Nu vreau să mai fac parte din ordine. Nu depinde de tine. Este destinul tău. îl trimite undeva și îl ghicește, stați. Ghicește unde trebuie să meargă. Mi-a văzut părul meu la piscină. Da, închită bine. Când credeam că suntem urmărite. Da, ieri au 4 zile sau 5, nu știu. Sau când m-a sesat singură. Scuze. Toată atunci 4.
concentrăm mai mult pe școală. Apropo de școală, oare ce fac Luna și Ambar? Noi am fost Rumbar și nu uitați să dați like, Rombat! subscribe, Bă, pe data viitoare. nu știți în film așa. Mamă, Ne-ai Rombat. vorbit cu Milen? Am văzut în film așa. Eu ți-am. Să cădem? Ciudat, pare că se întâmplă ceva cu el. Poate au devenit zâne. Nu vine Hei, ți-a căzut sirene. Stați că... Hei, ți-ai comandat deja noua colecție Back to Hei, School? dă skip la ceva. Da. Da, pune și o pauză. Tot, da. Așa, gata. A, nu găsesc nimic. Bună, Mary. Știu. Mary. Atât timp de când nu am mai vorbit. Nu găsesc niciun rumbat. Despre asta Rumbar. am găsit pe noptiera fiicei Bă, mele. un rumbat, ca încătatorii. Cum au ajuns Cum? la ea? Se le-a Vă să spus ne că l-a arătăm pierdut. foarte acolo. Nu știu. Hai să ne Să vedem văd să-ți că dau medalion. în studiu, Mă pe bucur că am fotul, ajuns la da. tine și nu la cine nu trebuie. Am vorbit și cu mama lui Milen și a Lenei. Ne auzim. Bun. Știu. Selena, am o surpriză pentru tine. Despre ce este vorba? Ți-am găsit medalionul. Unde l-ai găsit? Nu contează. Ai grijă de el, este foarte important. Mersi, mami, mulțumesc! Alege o mână, dreapta. Unde l-ai găsit? Doar ai grijă de el și nu mai scoate de la gât. Bine, mami, mersi! Lena, ți-am găsit medalionul. Mersi, mami! Îmi place așa mult. Nu vreau să mai pierd din nou. Medalioanele? Unde au dispărut? Mama! Da, ai luat ceva de pe noptieră? Da, și le-am înapoi a celor care le-au pierdut. Nu știi ce ai făcut. Ah. Ajutor! Ajutor! În episodul următor. Nu ne prezis pe prietena ta? Ba da. Kira, ele sunt Selena, Milen și Oh, sora mea Lena. Ce wow. credeți că vă ajut după ce m-ați legat? Trebuie să-i spun Selenei. Ce să-mi spui? Bă, ce episod scurt avem. Acum, Apasă pe like și pe clopoțel ca să fii primul care vede următorul episod din serialul Sirenele. Cum crezi că se Da, va numi asta se următorul face și episod? voi. Dă-mi un mesaj pe Instagram și Nu, cel care mesaj, răspunde nu, că corect n-am. primește follow de la mine. de TikTok și ăla. Dați un like, cum Selena, subscribe și... Nu știu ce să vă mai zic. Direct un